Prăjitură cu morcov. Cine ar fi crezut că o să iasă așa de bună? O nebunie, nu alta. Dacă respecti solicitarea și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie. Trebuie să mai împart la câțiva care se luptă cu kilogramele. Oameni frumoși și delicioși, precum această minunată prăjiturică. Dragii mei pofticioși, ei bine, Costică ăsta e la slăbit, vrea să dea jos kilogramele din jurul burții și vine totdeauna cu idei nemai întâlnite și nemai văzute. Vrea să-i fac o prăjitură din morcov. Apoi cum să-i fac o prăjitură din morcov dacă nu mi-au pus zahăr la dispoziție, dacă nu mi-au pus îndulcitori artificial la dispoziție, n-am cum să-i fac. Dar el zice că da, că pot, că-s priceput. Ei bine, hai să vedem dacă în cele și urmează am să pot să-i fac. Îi plac, la asta. Ce am aici în fața mea, găsiți și acolo jos în descriere. Până una alta, hai să mă apuc de treabă, că aș vrea să văd și eu cum o ieși prăjiturica asta dietetică care mă ajută în lupta cu kilogramele. Că s-a pus o leacă. A fost Crăciunul și de acum trebuie să intrăm pe recuperare, că vine vara și trebuie să arătăm bine când mergem la plajă. Hai să-ți arăt cum pregătesc minunata prăjitură de morcov. O nebunie, nu alta. Apoi lucrurile încep cam așa. Într-un bol încăpător dai perzătoarea mică, 3 morcovi mărișori. Ia ca așa. Ei bine, după ce te-ai distrat cu morcovul și ai dat cei 3 morcovi pe răzătoarea mică, te distrezi și cu bananele. Sper să iasă combinația ce urmează să o fac. Dacă nu, la furculiță. Așa că, 3 banane super coapte. Astea sunt mai dulci. Conțin zahăr natural. Și iau și curăț banana, după care încerc să o dau și pe ea pe răzătoare ca să fie mărunțită. Dacă iese. Dacă nu, o forțez să iasă pe partea cealaltă. Deocamdată e bine, așa că dau și bananele pe răzătoare. Să fie mărunțite, nu de alta. Un piure de banane va rezulta. Ai ajuns până aici? Felicitări! Ia că trecem la pasul următor. Lămâie bio. Pun și eu, sau mai bine spus, scot câteva fâșii de coajă de asta de lămâie. Nu mai dau pe răzătoare, ci pur și simplu mă folosesc de ustensila asta minunată și scot așa niște fâșiuțe de lămâie. Obligatoriu bio, ca să poți folosi și coaja. Și hai să raz coaja de la o lămâie bio. După ce ai rezolvat cu lămâia, o tai în jumătate și storci jumătate de lămâie peste banană și morcov. De ce? Să împiedici oxidarea. De ce? Ca să potențezi aromele. Ia cât. Așa. Ei, ce am să fac? Am să trec și eu cu paleta așa o lecuțăcă, să mă asigur că o ajuns din lămâie peste tot. Da, să nu se oxideze, Doamne ferește, să schimbi culoarea. Că ar fi păcat, nu de alta. Practic, banana a fost înghițită de culoarea puternică a morcovului. Deci, în continuare, pot să-i spun că e prăjitură din morcov, da? Pentru că a dispărut banana, nu de alta. Acum, iată ce pun. Am aici vreo 50 de grame de merișoare. Opțional, dar te invit să pui. Am aici aproape 100 de grame de stafide. Opțional, dar te invit să pui. Am aici doar 3 pătrățele de ciocolată 95% cacao, nu zahăr. Iată, asta e. Are gustul de pământ, dar e bună. Pun aici. E bine, mai am aici o linguriță rasă de ghimbir pudră. Pun aici. Mai am și o linguriță rasă de scorțișoară. Morcovul merge foarte bine cu scorțișoara și dă un gust așa nemaipomenit de, să-i spunem, turtă dulce. Ia cât o pun. O linguriță rasă. Scorțișoara și ghimbirul, pe lângă faptul că sunt aromatizante puternice, dau foarte mult aromă, ei bine, sunt inhibatori și de apetit. Da, ai să te trezești că dacă mănânci dulcele ăsta nu mai vrei mâncare sau nu mai vrei dulce mai departe. Pentru că asta face și ghimbirul, asta face și scorțișoara. Am să pun un pliculeț de praf de copt și am să mai pun o linguriță de bicarbonat de sodiu. Bicarbonatul de sodiu am să-l pun pentru o mică șmecherie. Iar șmecheria se numește, exact, umezeală. Această prăjiturică nu vreau să iasă uscată, vreau să fie umedă. Drept urmare, am să pun bicarbonatul de sodiu. E cam ca la mici, doar că suntem în post și facem prăjitură cu morcov. Pun și bicarbonatul, o linguriță. Cât are? Vreo 4-5 grame, nu mai mult. Apoi ce mai am aici? O fiolă de esență de vanilie. O pun și pe asta. Până acum, nema zahăr adăugat. Tot ce am pus, în schimb, conține zahăr, doar că pe cale naturală. Aici, dragi pofticioși, mai am și 4 curmale. Am să iau curmalele, pentru că au sâmburelul, și am să le rup așa în bucățele mici. Ia cât. Uite, sâmburile îl scot afară, pun de colo-colo. Aici avem un plus de aromă, avem dulceață, pentru că, da, trebuie să recunoaștem
Curmala e plină de zahăr. Iată sâmburelul și tot așa până când le pun pe toate. Acum, ca orice bunătate, avem nevoie de puțină grăsime. Și nu o luăm nici din lapte, nu o luăm nici din ouă, nici din unt sau mai știu eu ce grăsime animală. O voi lua din ulei de floarea soarelui. Dacă ai unt de cocos, poți folosi unt de cocos. Chiar te rog să folosești unt de cocos. Însă nu pot să spun că am rămas fără, că nici n-am avut. Așa că 200 de mililitri de ulei de floarea soarelui pun peste. Și iau și amestec totul. Ia ca așa. Și pentru că e și dietetică și pentru că e și de post, ei bine, a venit momentul să pun un soi de făină. Doar că făina mea e compusă din fulgi, deci mai mașcați de ovăz. Și n-am să-i mărunțesc și n-am să-i fac făină. Am să-i las exact așa. Iau și pun 500 de grame de fulgi de ovăz peste. Și acum voi incorpora totul, dar țineți cont, prăjiturica aceasta trebuie să fie ca un aluat molcuț, aș zice eu. Drept urmare, am lângă mine marele secret. Secretul ce-l voi dezvălui, să știi și tu ce am pus aici. Da, imediat, iau și amestec puțin, să văd dacă e nevoie de lichid, de tot paharul acela și dacă e nevoie, am să-l pun. Și stai lângă mine că nu mai durează mult și îți dezvălui marele secret. După cum se vede, e nevoie de zeamă. Drept urmare, 250 de ml de ceai din fructe de pădure. Poți să folosești și ceai verde, poți să folosești și ceai de tei și de mentă, de care vrei, de la pui. Uite, o să pun tot paharul și s-ar putea să mai fie nevoie de vreun 50 de ml, dar vedem imediat. Trebuie să iasă așa mai umedă treaba. Hai să vezi imediat cum trebuie să arate. După câteva clipi mai încolo. Acum, puțin ulei, ca o linguriță de ulei, într-o tavă. E un șervet de bucătărie, în tavă am pus o hârtie de copt și ce faci decât ștergi așa pereții vasului. Ia că am făcut treabă bună, zic eu. Îi mulțumim și Constantin că a venit să bagi un ochi la verificare. Și dragi pofticioși, luați tot maglavaițul și îl turnați în tavă. Ia că ăsta. După ce l-ați turnat în tavă, ei bine, îl îndesați bine în tavă, să capete așa o formă regulată. Consistența ați văzut-o și voi. E nici tare, nici moale, e potrivită. Ca un aluat aproape vârtos, să zic așa. Ei, și împingi bine pe margini, să nu care cumva să rămână golori și netezești. Ei bine, vedeți prăjiturica asta de morcov, dietetică și potrivită pentru slăbit, o duceți la cuptor. Da, la 180 de grade și o să o lăsăm undeva la vreo 40-50 de minute. Să iasă cum trebuie. Așa că am plecat cu ea și ne auzim când e gata minunea. Fără zahăr, adăugat, potrivită pentru ăștia la dietă. Ce să mai, o nebunie, te invit să o faci, nu de alta. Scap de kilograme și mănânci și ceva bun. Dulce, natural. O leacă mai încolo decât 3 minute. Ei bine, pofticioșilor, iată-o. Am lăsat-o exact 45 de minute la cuptor. E exact cum trebuie să fie. Ce rămâne de făcut decât să o las puțin să se răcorească, vreo 3-4 minuțele așa în tavă, după care să o scot din tavă, să o las să se răcorească cât se poate de mult și apoi să degust și eu alături de voi să vă spun ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu. Dacă vreți, puteți să-i puneți și o glazură de ciocolată măroie pe deasupra, dacă vreți, puteți să-i puneți și un gem sau ce vreți voi să-i puneți, dacă vreți, puteți să-i puneți și niște zahăr pudră, doar dacă vreți. În cazul în care doriți, adăugați și ceva dulce, dacă nu, o lăsați exact așa cum e ea. Eu deocamdată nu știu cum o să arate. Am să văd ce idee îmi vine. Zahăr parcă n-aș pune. Să o țin așa, fără zahăr, până la final. Așa cum am spus, s-a răcorit puțin, drept urmare am să o scot afară. Eu zic că arată bine, da? Acum o pregătesc și eu pentru degustare. Aia zic, că nu prea am răbdare să aștept să se răcorească complet. Mă știți foarte bine de acum. Și da, pentru că inspirația vine mereu în bucătărie, ei bine, am găsit făină de cocos. Da, la magazinul cu L mare veți descoperi din întâmplare sau dacă o să căutați, făină de cocos, în loc de zahăr pudră. Ia uite, uite aici. Uite aici șmecherie, nu alta. Cine ar fi crezut așa ceva? Imităm zahărul. Ia uite tu ce bine arată. Dăm un strat generos.
Că vorba aia, e făină de cocos. Pofticioșilor, iată, am făcut-o și pe asta. Am făcut din nou o bunătate de post și pentru dietă. Da, mă aflu în lupta cu kilogramele, că așa zis Constantin, ci că am luat amploare. Da, dacă am luat amploare, trebuie să mai dau jos câteva kilograme, că altfel nu mă văd bine. Dragii mei, pe lângă minunata supă de legume ce am făcut-o special pentru cei ce doresc să mai dea din kilograme jos, ei bine, a venit rândul la o nouă rețetă dietetică, fără zahăr câtuși de puțin. Și te asigur că îți va plăcea de numai. E și de post, e și fără zahăr, e ceea ce trebuie. Așa că în cele ce urmează, asta am să fac. Am să degust alături de tine, să spun ce a ieșit de aici, dacă e ce trebuie sau nu. Că sincer, îmi cam face cu ochiul. Și vorba aia, mi-e cam dor de un dulce fără zahăr. Hai să vedem cum a ieșit. Dau și eu bobița asta jos, îmi iau și eu bucățica preferată și hai direct la centru de comandă. Mamă, cum merg toate, nici nu vă imaginați. Mamă mie. Ciocolata amară, evident că are gustul ăla pământiu de cacao, dar potențează aroma dulcelui. Deci te izbește puțin amar de la ciocolată, după care dai peste stafide, curmale, dai peste merișoare. Ce să mai? O nebunie, nu alta. Banana și-a făcut și ea foarte bine treaba. Un deliciu, nu alta. Vai, dar ce merge și bune. Nici nu trebuie zahăr, nu alta. Prăjitură cu morcov. Cine ar fi crezut că o să iasă așa de bună? Unde mai pui că morcov în combinație cu banana, excelează. E un deliciu, nu alta. Wow! Uite așa, mănânci desert fără să pui pe burtică. Bun, nu trebuie exagerat. Nu mănânci toată farfuria, că altfel, din nou la sală, din nou la mișcare sau lacăt pe frigider. E un deliciu, nu alta. Wow! Plin de bunătăți, plin de vitamine, minerale, o grămadă de fibre, fără zahăr adăugat, ce să mai. Un deliciu! Așa că, pofticioșilor, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor revedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri mereu pofticos cu gândul la bunătate. Asta eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Un deliciu, nu alta. Am luat-o cu mine, că trebuie să mai împart la câțiva care se luptă cu kilogramele. Pa!